Bună tuturor, astăzi suntem cu un nou episod, iar suntem pe Grow Garden cu un alt episod. Da, eu zic că e tare. Iar suntem cu o fată care mi-a zis ca să intru într-un server, dar ce nu știe ea este că o să trolez, pentru că o să zic, o să-i dau un QM. Ok, să bate unul. Ce vrea, oare? Ce dă? Scuze dacă pare că n-am internet, doar că acum o să am. Ok, 1 milion! 1 milion! Ok, o să-i dau un Hai, da, accept. Cum ar fi că chiar să dai un accept la 1 dolar. Na, ea credea că era altceva. Deci, primul scam a început. Deci, abia am început ăsta. Hai să ne uităm cât are. Oh my god. Wait. Am întrebat-o de ce. Nu știu ce-i cu asta aici. Eu chiar nu știu de ce e asta aici. Așa că o să aflăm. Cum? Nu știu. O să aflăm cumva. Ok. Și ce nu știți voi este că am mai dat grind. Și uitați ce. O primi gardenul meu. Înainte de asta, o să ne uităm dacă bine a dispărut. Sper că nu a dispărut, dar sunt astea ciudate aici. Hai să vedem dacă încă mai pus. Ok. Și aici este gardenul meu acum. Asta e noul meu garden. Dați rate. Vreau să zic prin money, nu vreau să zic prin rate. Prin frumos. Așa că dați rate. Nu zic nu. Dați rate. Și dacă vreți, pot să vă mai arăt ceva care chiar am primit grind. Uitați-vă aici la Grandmaster Sprinkle-urile astea. Am 15. Și Master Sprinkle 3. Și Godly Sprinkle 4. Și Adventure Sprinkle 4. Și Basic Sprinkle 6. Deci asta ar putea să-mi schimbe toată cariera mea. Așa că hai să ne schimbăm gardenul. Pentru că dacă o să ne schimbăm gardenul, o să avem mai multe șanse să primim ceva foarte bun. Așa că asta înseamnă că trebuie să îmi dau delete la tot gardenul meu. Revin imediat când dau delete la tot gardenul meu, pentru că nu vreau să mai țin de asta timp, ok? Deci, revin. Și ultimul meu seed pepper gun. Gata, păi pot zic că gardenul meu arată foarte frumos fără nimic. Iar asta înseamnă că trebuie să ne punem noi seed-uri. Hai să vedem ce seed-uri avem. O să pun numai seed-urile care sunt bune, deci nu vă îngrijorați. Elder Strawberry. Dar vreau să fie numai un garden care obține numai Bone Blossom. Care asta înseamnă că... da, și mai avem și Gold Beanstalk, pentru că am fost în Bean Team with... Care asta înseamnă că nu o să le pun chiar acum.
Așa că o să ne ducem la celălalt slot pentru ca să luăm Bone Blossom cu asta. Cu Reclaimer. Gata. Acum, acum ar trebui, bine, înainte să facem asta, trebuie să ne colectăm Bone Blossom-urile din garden. Așa că revin imediat când le colectez. Pentru că nu vreau chiar să-mi risc tot Bone Blossom-ere. Așa că hai să mi le iau. Revin. Ok, și am revenit cu Bone Blossom Seed. Hai să vi-l arăt. Deci, bro, îmi place așa de mult Bone Blossom Seed. Încât îmi place așa de mult. Deci, eu zic ca să-l punem. Ok, îmi cere un fruit. Hai să dau un fruit. Să-i dau asta pentru că e nice. Asta nu costă nimic ca și de... Iar o să dau sell la inventoriul meu. Sper să fie foarte worth, așa că... Oh my god, o dat trilioane, dar nici chiar așa de multe. Așa că nu vă îngrijorați că o să fac eu... bug egg, nu contează pentru noi. Ce contează pentru noi este celălalt slot care se spawnează în 36 de secunde, normal. Așa că... Haide, tată! Nu pot să mai aștept mult. Da, și în admin abuse a fost efectiv totul, nu știu cine, efectiv eu nu prea știu cine cine a câștigat din admin abuse, poate nimeni, dar este posibil să fie prietenii ăștia și după să, și numai să vor numai niște de-astea. Dar nu contează, asta e fain. Ok, și uite aici Bone Blossom-ul, o să-l punem aici cu 3 Master Sprinkle. Și 2 Adventure Sprinkle. Și 2 Goldie Sprinkle. Pentru că eu sincer nu o să le folosesc așa de mult pentru Bone Blossom 3. O să-l folosesc foarte mult pentru ăsta cel mai bun a meu, Grandmaster Sprinkle, o să-l folosesc la Bone Blossom-uri. Nu la Bone Blossom 3, așa că o să ne vedem când crește, poate mâine, așa că ne vedem mâine, pentru că trebuie să mă pun la somn, așa că zic pa și ne vedem mâine.